episodul nou de astăzi. Da, e al treilea. Cred că o să fac 3 în fiecare zi. Dacă ne strângem 10 subscriber, pun partea a doua la acest videoclip, fiindcă o să-l fac din 2 sau chiar 3 părți. Ne trebuie negru și punem așa până în capăt. Ne trebuie 2 așezate așa. Noi punem câte unul până în capăt. Acum, poate că pot eu filma mai mult, dar vreau să fac în 2 părți pentru că durează un pic și filmez mai mult. Partea a doua mâine la 10 subscribe sau chiar azi, dar dacă facem la 12 noaptea atâția subscribe, nu cred că îl pot pune atunci. O să văd și mă mai gândesc. O să vin aici, fiindcă mă cam încurcă camera. Și punem și pe celălalt rând exact la fel. Cred că mi se vede mâna. Acum filmez în pat, că lenjeria mi-e albă și se vede foarte bine. Și sper că vedeți mult mai bine. Eu pun puțin mai repede, fiindcă v-am zis, pot filma, dar vreau să fie mai scurt, să pot face mai multe videoclipuri, că nu aș vrea să le șterg. Ok, am pus așa. Acum luăm 3 culori, 3 elastice de aceeași culoare. Eu am luat roz cu acest alb în interior. Ok. Le punem toate 3 pe al doilea. M-am greșit acolo. Tragem. O să iau mini Andreea. Luăm mini Andreaua și rotiți așa până acesta vă este în jos. Și puneți pe celălalt. Așa. Luați altă culoare, tot 3. Și faceți la fel. Luați de fiecare dată câte 3 și altă culoare. Eu o fac în curcubeu, cred. Cum 2 albastre, 3 albastre, scuze. Scuzați-mă. Vă puteți ajuta de colț. Eu așa fac. Ok, cred că se vede până în capăt. Cred că acum o să pun roșu. După, apoi galben, portocaliu și verde. Ok, arată așa. Am și o culoare neon și se deosebesc puțin mai greu, uitați, astea 2. Dar eu o să pun galben și după galben voi pune acel neon. Am mai încercat, dar a fost cu alb și nu prea mi-a plăcut, fiindcă am observat că albul se folosește la alta, la alt fel de brățară, dar poate că vă place. Mai știți? Gusturile diferă. Poate vouă nu vă place brățara asta. Și altora le place. Am scăpat 1
Acum pun acel neon de care vă ziceam. Stați să... Gata, l-am găsit. Vedeți? Cred că este galben, nu e neon. Pe acest bloc nu o să fac doar brățări, ci o să fac mai multe, dar la început o să fac brățări, fiindcă cu acest scop am făcut blogul, dar sunt sigură că la un moment dat o să vreți și altceva, că am văzut și pe alte bloguri și o să vă fac altceva, cum ar fi întrebări, provocări nu cred, da, întrebări, pentru că vreau să vă placă acest blog, sau cum vreți voi să ziceți. Știu că se vede acolo un colț puțin roz, dar v-am zis și în primul, sau nu v-am zis, îi sună telefonul mamei, scuze. Ok, încerc eu să vorbesc mai tare ca să nu deranjeze. Și așa, am pus roșu, acum pun iar galben, da, galben. Gata. Eu mai scap elastice, dar le iau și le răsucesc eu singură manual. Ok, mai am încă una de pus, fiindcă una se pune și așa vreau să pun, că e mai simplu și mai drăguț. Ok, aici, în capăt, opa, mi s-a desfăcut. Ok, asta mi s-a demontat. O pot pune repede la loc. În fine. De ce acum? Ok, am făcut chestia asta. Iau o culoare sau negru și răsucesc 1, 2. Da? Și punem pe cel ieșit mai în afară. Dacă nu puteți cu asta, puneți cu mâna. Imediat următorul videoclip. Bye!